Salut! Întrebare complicată dacă leadership-ul este născut sau dobândit. Adevărul e că ăsta e un domeniu mega arhi-ultra studiat și înțelegerea noastră a evoluat foarte, foarte mult de acum, să zic, 100-120 de ani când au început studiile de acest tip. De la teoria ale omului mare, da, născut, totul omul mare este venit de la natură, la înțelegerea actuală care spune că de fapt nu există un stil de leadership universal superior. Adică nu există niciun fel de combinație de trăsături personale sau de comportamente pe care le manifesti atunci când ești într-o poziție de lider care să fie universal superior altor manifestări. Există doar stiluri de leadership mai adecvate sau mai puțin adecvate contextului. Deci ceea ce domine la momentul ăsta înțelegerea noastră despre leadership eficient sunt teoriile contextuale. Adică de principiu într-un anumit context, un anumit tip de lider e mai adecvat decât alt tip de lider. Bun, și în contextul ăsta nu prea putem să vorbim de capacități de leadership, fiindcă ele nu sunt universale, ci sunt contextuale. Contează care sunt trăsăturile, caracteristicile contextului mai degrabă decât trăsăturile, caracteristicile omului. Bun, totuși spun asta mai degrabă pentru a scuți debate-ul. Evident că există în contexte specifice persoane care se comportă mai eficient sau mai puțin eficient, deci există niște capacități, ok, contextualizate, dar există niște capacități și o să zic ca orice capacitate sau preferință sau comportament, acestea au și o componentă născută și o componentă dobândită. Sunt destul de multe abilități și trăsături de personalitate care compun zona asta de leadership, de comportamente eficiente în leadership, care au o foarte, foarte puternică bază genetică. Inteligența e unul dintre ele, e probabil cel mai bun predictor al capacității manageriale. În continuare o să vă zic, da, știu că nu e un soft skill, știu că e contracurent când spun asta, dar ce ne arată studiile că da, e în continuare cel mai bun predictor al capacității manageriale. Și are o componentă născută foarte puternică. Apoi, dintre trăsăturile de personalitate aș aminti clar extraversia cu componentele ei, cel puțin cu componentele ei de dominanță și dinamism, care sunt tipice pentru lideri, stabilitatea emoțională, nevrotism, când îi spunem în partea de instabilitate emoțională, agreabilitatea versus ostilitate, componentele triade întunecate, dark triad, adică machiavelism, narcisism și psihopatie, și aș putea să mai enumăr altele. Toate acestea au o componentă genetică foarte, foarte puternică, așa cum au și o componentă dobândită, sigur, ceva mai redusă. Și apoi există o groasă de componente de abilitate mai degrabă, mai toate competențele care țin cumva de gestionare, de management, sunt dobândite, sunt învățate, sunt aproape integral învățate, da? Și au o componentă genetică foarte redusă. Și toate acele componente care sunt mai degrabă volitive sunt grevate de istoricul personal, deci sunt dobândite, evident. Unele sunt chiar strict învățate, de exemplu, o groază de competențe interacționale, de comportamente relaționate cu feedback-ul pe care îl dai altei persoane și așa mai departe, se învață, da? Adică mergi la training și e o deprindere, până la urmă deprinderile se învață. Bun, deci long story short, da, există componente născute și există componente dobândite și eu sunt mai degrabă un adept al primatului celor născute, pentru că ele nu sunt compensabile. Și sper să avem ocazia să discutăm despre aceste lucruri în întâlnirea pe care o să o avem. La revedere!